construcție, exista o fabrică care era finanțată de... Exista un liceu care era finanțat de fabrică, unde se pregăteau operatorii, muncitorii, personal calificat care era necesar în acea fabrică. Eu am terminat clasă de matematică fizică în Sibiu și am specializarea de lăcătuș mecanic. Am făcut practică la Independența Sibiu, care acum este rasă și în locul este un ansamblu industrial, un ansamblu rezidențial. Liceul Ana Aslan, după cum știți, a fost înființat, cred că în 1976. Trebuia să pregătească operatori chimiști pentru farmec, terapia, dej și așa mai departe. Uitați-vă un pic, dau un exemplu apropo de chimie, cum își revine chimia, ramurile, să zicem, înalte ale chimiei farmaceutice și cosmetice și uitați-vă un pic în jurul dumneavoastră cum a fost răpusă întreaga ramură. Chimie și petrochimie în România și totul vine din import. Astea sunt lucruri pe care, dacă vrem să facem o țară durabilă, noi trebuie să o industrializăm țintit pe anumite zone care au valoare adăugată. Și asta urmărește și învățământul dual. Vă dau un alt exemplu pe care îl avem în prezent. Găsim candidați care se ocupă de poziția de operatori chimiști, însă durează cam 6 luni pregătirea lor. Poate că în alte industrii mai mult, poate mai puțin. Foarte mulți dintre dânsii părăsesc jobul pentru că nu e o pregătire vocațională. Nu s-au pregătit de pe băncile liceului să le placă să fie operatori chimici. Noi vrem să deschidem apetitul copiilor să facă o carieră într-o zonă în care piața muncii este deschisă și rămâne foarte solicitată. Cred că în afară de industrie e comerț, industria ospitalității și construcții. Și de asta mai mulți operatori industriali, să nu se aștepte toți operatorii industriali din Cluj să-mi fure mie oameni când își doresc, pentru că la un moment dat se va termina oferta. Și atunci vor trebui ei să gândească altfel și să-și crească propria nouă generație de operatori industriali, mai ales dacă doresc să se dezvolte. Proiectul vizează în prima parte.